Salve, dudes, și bine ați venit la un episod de Farm Simulator 22 Mod Showcase pe barbă neagră. Fraților, avem moduri noi și hai să începem. Avem prima dată un BMW seria 3 din 2019 aici, foarte frumos modelat, excelent aș putea spune, bineînțeles, și de asemenea un interior pe măsură cu un volan aproape centrat. Are 240 de km la bord, doar că o să-i prindă foarte greu și o să-ți trebuiască o hartă 4 ori ca să poți să prinzi atâția kilometri, pentru că accelerația, după cum bine vedeți, este reală. E foarte realistă, pentru că este relativ lentă față de alte BMW-uri tip mod, în care dacă apeși pe W, se vor duce 100 de kilometri în câteva secunde. Gen 2, mă gândesc. Asta, spre deosebire de cealaltă moduri, ei bine, nu prinde. Dintr-o dată are o accelerare graduală și de asemenea frâna este la fel una realistă. În 3, 2, 1 am pus frâna acum și după cum bine vedem nu se oprește dintr-o dată, ci se oprește realist. Puntea pe spate se blochează, dar chiar și așa ea nu se înțepenește pe loc atunci când am apăsat pe frână. Din nou, din interior avem și oglinzi funcționale, avem și volanul aproape centrat cu aleșa, texturi frumoase, modelat drăguț, merge să o ai în fermă. Hai să o punem aici deoparte și să ne uităm un picuț în categoria ei specială, pentru că vine cu o categorie de asemenea specială de la Delta Moding și o găsim aici, BMW Sedan 2019 la 58.000 de euro. Vine așa, în primul și în primul rând e făcută să o poți face tip poliție, așa că dacă dăm la Dashboard Flashes, ne adaugă aici niște lumini pe bord, după care avem Roof Attachments și putem să o avem tip detectiv, portocaliu sau tip poliție. Livery asta este culoarea și putem să-i punem un decal de poliței. De asemenea, front flasher putem să-i punem pe partea asta frontală, cu alea așa, niște flash-uri astea care se facă tăcă. Rear flasher de asemenea adaugă același lucru și avem la engine setup o chestie foarte BMW-istă, slow, fast și atât. Nu avem versiuni de motor, avem slow care are 258 de cai putere și fast 258 de cai putere. Nu înțeleg care este diferența între ele. O să cred modul pe cuvânt. După care avem la main color posibilitatea de a schimba culoarea. Dacă luăm și noi livery-ul, așa putem să o vedem, niște culori foarte frumoase, strălucește, este un model care arată sincer bine pe orice culoare. Poți să-l pui pe ce vrei tu, mai puțin alb, și va arăta bine. Uite-te numai cât de fain arată pe turcoază. Și cam ăsta a fost BMW-ul, niște jante excelente. O chestie foarte interesantă, dacă apeși pe N, face mai mult ca o ambulanță. Nu știu în ce țară sună poliția așa, cred că în Nemția. De când am văzut decalurile sunt foarte nemțești. În fine, să trecem la următorul mod, care este această roată frontală pe care o poți atașa la orice tractor. Și acum poate te întreb, hei, dar ce face roata asta frontală? Păi, în primul rând, poate fi atașată aici cu tiranții frontal și poate fi atașată chiar și pe spate, doar că nu o să-ți trebuiască. Pe față acționează ca și greutate, dar, spre exemplu, dacă vrei să fii cât mai eficient în întoarcere sau dacă ai un tractor care are o întoarcere gen mai dificilă, poți să faci chestia asta. Ajungi la capătul terenului cu cultivatorul disc și așa mai departe, după care dacă vrei să întorci la 180 de grade, o pui jos, cu click dreapta poți modifica direcția și astfel poți roti tractorul pe loc. Poți în dreapta sau, de asemenea, poți în stânga, dacă de asemenea dai din mouse. Și așa ai obținut o rotire perfectă. Merge dubios dacă încerci să și mergi în față cu tractorul, nu recomand, pentru că el este făcut doar să acționeze direcția pe loc. Și asta a fost greutatea frontală cu posibilitate de întoarcere. Foarte interesant sau ce? Mai departe, fraților, avem aici un Segway. Hai să vă arăt cât de mișto este făcut. Nu prinde foarte mult, n-are decât 40 de km pe oră, deci nu avem un Segway jailbreaked, nu? Pare că așa se numește, gen hăcuit. Avem unul care respectă limita de viteză și avem de asemenea unul cu animație, așa că atunci când facem stânga și dreapta, după cum bine vedeți, ghidonul se mișcă și nu este un Segway de oraș, este unul de teren la care putem modifica de asemenea și roțile. Astea sunt niște roți de nămol pe care eu le am aici. O chestie foarte, foarte interesantă e că putem să conducem de la ghidon, nu de la volan, și avem și un display aici care ne arată vitezele și 14.27, ce ar putea fi? E ora. Din câte observ, e ora.
O chestie foarte mișto că la acest Segway este fix asta. Și anume, putem să aprindem luminile și ni s-au adăugat aici și pe spate stopuri, de-astea așa, doar o bară LED și pe față luminile astea de atenționare, să zic așa, albastre, și mai avem și farul principal acolo, în mijloc. De asemenea, mi s-a părut foarte, foarte interesantă treaba. Are ceva girofar și semnalizări, se pare că nu are. Este foarte bine făcut, am încercat să-l forțești, să iau curbe făcute, pentru că în trecut, în FS19, au mai existat Segway-uri, doar că erau eronat făcute. Dacă luai curba din viteză brusc, ei bine, trecea prin pământ și se rostogolea playerul cu tot cu Segway. Așa că era un mod foarte prost construit. Acum, fraților, următorul nostru mod este această casă în stil românesc. Nu știu dacă e făcută în stil polonez sau ceva, dar stilul ăsta mi este foarte, foarte familiar. Pentru că este o casă făcută din bolțari, este materialul preferat românesc și este necăptușită cu nimic. Deci dacă aveam și noi jumătate aici niște izolație pusă, ar fi fost absolut genial. Dar tencuiala nu există, așa că din cauza asta primește premiu de românească. Plus de alta, este un rectangular, este un dreptunghi cu o intrare laterală cu o ușă temporară. Așa că ceva mai românesc de atâta nu știu dacă există. Putem bineînțeles să dormim pe partea asta sau să ne schimbăm hainele pe partea asta. Ne schimbăm hainele afară. Mici decorații precum coșul de gunoi și bicicleta, care apropo nu are pană sau pene, ar fi trebuit să aibă dacă chiar era românească. Și înăuntru, din păcate, nu putem intra. Dar mi se pare foarte mișto că dacă vrei să respecti câteva aspecte de-astea românești în ferma ta. Avem acolo o antenă foarte bărbătească românească în care s-au adăugat în continuu sârme și aici un dish parabolic. Bineînțeles, să avem și noi prin satelite, rog frumos. Dolce TV, Dolce TV. În continuare aici avem un dita mai băiatul de la John Deere care ne ajută să tăiem copacii aia foarte, foarte mari. Băiatul ăsta imens are pe față o furcă și mai imensă, cu care noi putem să luăm cam toate tipurile de copaci. Și când zic că cam toate, mă refer la toate tipurile de copaci. Din interior avem vizibilitate foarte, foarte mare. Dacă facem stânga-dreapta, după cum bine vedem, pedalele se apasă fix în stil de tank, pentru că, evident, are șenile. De asemenea, hai să vedem ce mai poate face. Putem face stânga-dreapta din axul principal și joystick-ul, când fac stânga-dreapta, se mișcă și el. Tare sau ce? De asemenea, același joystick se mișcă și când operăm furca frontală. Ia uite ce frumos. Asta are câteva operațiuni și la început e destul de dificil să le dai de cap. Are și lumini pe peste tot și pe dreapta și pe stânga. Ia să vedem. De toate. Pe spate nu are, dar are unde ajuns. A, bă, da, are și pe spate una, dar nu înțeleg pe unde se aprinde. A, are pe asta pe lateral. A, uite asta. De lângă 959M. Ce tare, ce tare. Bun, și acum avem așa. Deci, sus, jos, da, după care dreapta, stânga, după care avem adus spre noi sau extins brațul, după care avem întoarcere de braț, asta e nouă, asta e foarte, foarte nouă, după care avem o chestie și mai nouă pe care o putem privi aici. Dacă apăs pe rotiță, există două pistoane imense care, uite-te și tu ce face, îmi modifică la un unghi băiatul aici. O să vă arăt și la ce e bună treaba asta, pentru că da, există o întrebuințare. Așa, după care mai avem, dacă apăsăm, stai să mi-l îndrept, clic stânga și clic dreapta în același timp, putem obține îmbrățișarea copacului. Ia uite, ai văzut-o? Și de asemenea mai avem și tiltul de aici din capăt. Deci avem tot range-ul de modificări. Și acum hai să vedem în acțiune, doar mergem frumușel în drept aici, jos, stai, deci vine așa și eu trebuie să le învăț că sunt multe. Îmbrățișez copacul, hai mai de jos un picuț, așa, vreau să-l îmbrățișez un pic. Nu-l îmbrățișăm acum, cred că îl îmbrățișez după ce îl tai, fii atent. Și ca să-l tăiem, nu trebuie decât să pornim lama de jos. Apăs pe B, l-am tăiat, l-am îmbrățișat, am ridicat, am oprit B-ul ca lama să se oprească. După care am zis, am oprit B-ul. Nu știu de ce se oprește lama. Gata.
Acum se rotește din inerție, mă gândesc, nu știu de ce. Cred că din inerție, da, din inerție. Și acum copacul noi putem să-l luăm cu tot, uite, s-a și scuturat de frunze și putem să-l depozităm în altă parte sau putem să-l ducem la zona noastră de făcut, eu știu, țăpligi sau rumeguși de asemenea. Și putem să-l lăsăm aici. Hai să îi dăm drumul. Ați! Și l-am lăsat. Acum, v-am spus mai devreme că vă arăt care este treaba cu înclinația cabinei și de ce ai vrea chestia asta. Evident, de foarte multe ori pe hărțile astea de pădure ai dealuri. Da, nu merge cu viteză foarte mare, merge doar cu 10 km pe oră, dar atunci când ai un deal și ai o înclinătură, ei bine, ai copaci pe care trebuie să-i tai și poate mergi în pantă așa, de asta există această posibilitate. Și atunci îl îndrepți așa, acum eu sunt aproape drept, după cum bine vedeți, și pot să merg la un unghi cu utilajul, dar cabina mea să fie relativ dreaptă, ca eu să pot să iau copacul. Și dacă furca mea nu este dreaptă, atunci aici intervine și acest ajustament, după cum bine se vede. Tare sau ce? Și așa eu pot să iau practic copacul de pe orice deal, de pe orice unghi. Uite-te la întrebuințare. Bun, în continuare aici avem de la Lizard un motostivuitor. Ăsta este foarte miștac. Este micuțel, nu este un de la mare. Prinde 43 de km pe oră. Are un interior bine construit. Aș spune, camera este puțin ciudățică. Cel puțin. Cel puțin. Și are o chestie interesantă. Asta. Ajunge foarte sus. Și când zic foarte sus, mă refer că foarte. Foarte. Foarte sus! Asta este. Vine cu lame ajustabile, așa că putem să le ajustăm stânga-dreapta. Corspirurile, taci de acolo, taci. Și vine cu câteva opțiuni. Dacă dăm aici la forklifts, putem să-l vedem. Costă 37.000 de euro. Îl cheamă Lizard S-Series 25D și vine cu posibilitatea de a schimba roțile. Avem de la Mita sau avem de la Nokian, care sunt super faine. Și atât Mita și Nokian avem. După care avem la design without load backrest. Este vorba despre acest suport de metal care acum apare, acum dispare. Safety warning light, lumină. S-ar trebui să fie ceva lumină de protecție. Este asta beacon, parcă. Da, uite, asta de aici. With, without. Este o lumină foarte mică. Este vorba despre asta. Sper că se vede pe video. Cea din stânga girofarului. După care la main color putem să schimbăm câteva culori. Avem, cred că îndeajuns de multe la dispoziție. Cam asta este culoarea principală de la Manitou și asta este folosită foarte, foarte mult. Și na, putem să-l facem cu vrea mușchiul nostru, putem să facem chestia asta. La rim color de asemenea putem să măciuim și să o facem cât de țigănească vrea mușchiul nostru. Foarte, foarte mișto, pentru că ajunge foarte sus. Asta mi-a plăcut maxim. Sunt curios dacă poate ridica un tractor. Ia să vedem. Că unele te mai impresionează cu puterea lor, deci unele sunt sunt interesant construite. Am putut să bag sub el. Se pare că nu. Este făcut realist, în sensul că nu poate ridica greutăți irealiste. În continuare, fraților, avem două tractoare de la Stara. Aici avem un Setemax 150 și avem un Setemax 180. Bineînțeles, după mărime și motor. Aici avem niște roți de astea de super fucking mall, zici că sunt făcute pentru o rezări, aș putea spune. Interioare miștoace, avem și animație aici când intri și când ieși, de asemenea ușa se deschide și se închide respectiv cu sunet, cu toate cele. Sunt niște tractoare excelent făcute pentru fermele alea mici medii, nu sunt făcute pentru ferme mari, știi? Are mici inclinații, nu are suspensie sau ceva, dar se vede că este un tractor bine făcut cu punte reglabilă. Hai să vă arăt aici un pic, când trecem pe lângă un deal, se va vedea pe puntea din față. Uite ce frumos! Uite ce frumos obține! Flexibilitate! Genial! Logic, avem lumini pe peste tot. Este super pobinesc, animațiile sunt bune, volanul este lipit de mână acolo, așa că putem să vedem când ia băiatul curba. Excelent din punctul ăsta de vedere, nici nu costă foarte mult, sunt niște tractoare geniale. Ăsta este la fel, doar că un picuț mai mare, îl aprindem, avem și monitor aici
și de asemenea greutate frontală. Avem și un mic GPS din câte observ acolo. Asta e un băiat ceva mai puternic așa. Pe ăsta îl găsim în categoria de medium tractors și dacă dăm în dreapta colea o să putem să le vedem. Starlețurile întotdeauna ies în evidență pentru că sunt sunt portocalii. Mai avem eu unul pe aici? Nu mai avem, astea sunt. Și avem sete Max-ul și Max 150, sete Max 150 și Max 150, astea sunt 50, respectiv 97. Asta vine cu 180 de cai putere și asta vine de la 150 la 180 de cai putere, se pare, acolo așa. Rice, exact cum am zis, pentru terenurile de orez, astea sunt roțile. Și putem să facem și două pe spate pentru aderință. Și ia să vedem, în afară de Lizard mai avem treleborgurile care sunt care înalță un pic tractorul din câte observ. That's interesting. Michelinurile care sunt grase pe spate. Very nice. Și aici la Michelin avem deja White Tires, White Tires plus White Tires 2 care probabil sunt mai grăsuțe un pic, mă gândesc. Ok, cu greutăți și am revenit la Narrow Tires. Avem și posibilitatea asta. Very nice. Weight putem să punem aici pe față, greutate sau fără greutate. Exhaust Chrome putem să punem pe lateral, window putem să facem geamurile mai cu tint negru, insul film sau standard, ok, deci nu avem prin cuptor, GPS nu sau da, pentru că eu l-am luat aici cu da, avem beacon lights, avem aici girofarul pe lateral, uite aripi, fender, cu față, spate sau ambele, îmi place foarte mult cu ambele, mi se pare mai mare. Attacher standard sau design 2, care este diferența? Să vedem attacher-ul ăsta sau design 2 este. Cred că doar de estetică, eu cred că funcționează ambele. Sau uite, avem și front loader attachment ca să putem să-l folosim prin fermă pe la animăluțe în staff ca să cărăm cu ele. Engine-ul duce până la 180 și putem să alegem și o culoare mai gri la roți și la aripi. Interesant și așa. Mă și miram să pot să-i schimb culoarea din moment ce e stara. Foarte mișto pe schematica asta de culori pe portocaliu și pe negru. Întotdeauna mi-a plăcut. Întotdeauna mi-a plăcut treaba asta. Are mai multe opțiuni, dar nu mai trecem prin ele. Ce mai avem aici? Să vedem în continuare. Mai avem doi băieți interesanți. În primul rând avem acest skid steer pe care putem să-l avem în câteva versiune, aș putea spune. Eu am luat versiunea de șenilat. Și avem în față un dita mai, un dita mai furcoiu ajustabil, după cum bine se vede. Și bineînțeles, ce face e să ridice și să coboare. Asta face, duce până la 20 km pe oră și e foarte bun pentru hărțile de mining and construction și de asemenea pentru lucruri la fermă. Dacă nu-ți place lucru cu motostivuitorul și vrei ceva altceva, ăsta este băiatul. Avem vizibilitate cât de cât, nu este excelentă, este aici prezentă doar și cam atâta. Lumini, bineînțeles, foarte, foarte bine făcut, că altfel nu-l prezentam aici și putem să-l găsim, bineînțeles, în categoria de skid steer loaders. Ăsta costă doar 25.000 de euro, deci e foarte scump. Vine cu 74 de cai putere, dar asta nu cotează foarte mult pentru că și mai mult cai putere. Asta nu înseamnă că ridică mai mult pentru că el este ușor ca și utilaj, nu are decât 5,4 tone și, bineînțeles, vine cu toată gama de atașamente. Poți să îndepărtezi copacii, poți să iei cu cupa gunoi de grajdi, are cupa universal. Deci toate atașamentele pe care le avem noi standard în joc funcționează cu acest skid steer și el vine de asemenea cu ele. Avem wheel setup, avem standard, avem de asemenea crawler, adică șenilat. Trelleborg, de asemenea avem și niște șenilate specifice forestry-ului, care eu cred că se potrivesc foarte, foarte bine. Asta e un șenilat trișat, pentru că de fapt sunt roți pe care s-a pus această plasă. După care avem de la Ponse pe culoarea gri-negru și din nou la Trelleborg. Se pare că îl înalță destul de mult treaba asta. Interesant, doar că mai dăm 20.000 de euro în plus. Îl plătim aproape încă o dată. La design avem clean windows sau de asemenea putem să-l facem negru dacă ne plac utilajele mai turate un pic și cu girofar sau fără. Putem să schimbăm culoarea la jante. Gri, de exemplu, s-ar potrivi foarte frumos în situația asta, mai ales aici, zic eu. Și asta a fost nu motosivuitorul, ci skid steer-ul de la Lizard. Tot de la Lizard avem și un camion. Avem aici un camion care eu cred că ar trebui să imite Scania. Așa mă gândesc. Este Lizard Streamline. Și mă gândeam eu, mă gândesc eu așa după cum arată, asta duce foarte mult a Scania. Scania din ETS2 de început, aia
aia e ieftină. După cum bine vedeți, avem aici animații frumoase, volanul i s-a pus în poală și putem să-i dăm un start. Avem bordul care s-a aprins și lumini interioare avem? Se pare că nu, avem doar lumini exterioare. Oh, aia din dreapta este lumină? Ah, ba nu, lol, reflectă soarele și ai impresia că e o lumină în partea cealaltă. Avem aici prima dată și prima dată pozițiile, avem farurile și avem faza lungă. Asta este. Ia să ne jucăm cu faza lungă. Nu merge. Nu merge să ne jucăm doar cu ea. Bun, din interior să vedem, se vede foarte frumos în oglinzi. Ok, decorat frumos, decent, toate cele. Hai să vedem cum funcționează. Prinde 83 de kilometri la oră și are o accelerație foarte naturală, foarte reală. Eu în momentul de față sunt cu W-ul apăsat la maxim și abia pot să prind 60 de km pe oră până acum, fii atent. Deci se vede că este un utilaj, mă rog, un vehicul foarte realist construit. Ca și opțiuni pe aici, se pare că avem click dreapta pentru... Ia să vedem ce face click dreapta. Ah, geamul. Ok, geamul este controlat cu click dreapta. Voi renunța la course play vieții ca să poți să folosesc click dreapta. Asta este geamul și putem să-l dăm în jos sau în sus. Din interior să vedem cum se vede. Se vede drăguț. Extend crane, raise crane. Ah, nu se pare că nu au fost modificate fișierele de text atunci când a fost făcut camionul ăsta. În rest, foarte vizibil de la de aici, de la volan. Are semnalizatoare, uite, are și... scuze. Are și martor la bord aici pentru semnalizator. Avem dreapta, au ce frumos, avem faza lungă activă. Deci putem să vedem mai multe informații, chiar și câți kilometri are pe oră, și digital, dar și analog, ceasul și vitezele. Din câte observ, suntem în viteza 11, acum 12 și le are pe toate, chiar și indicator de motorină. Bineînțeles că merge foarte bine, l-am testat și cu remorcă, este excelent din punctul ăsta de vedere și, fraților, aveți în descriere toate linkurile la toate modurile pe care le-am prezentat aici. Sper că vă vor fi de folos și, într-adevăr, să știți că merită încercate. Așa că v-am arătat acest... Ah, uite, fii atent. Așa că v-am arătat asta? Nu cred că vi l-am arătat. Asta este un subsoiler destul de interesant. Mi s-a părut foarte, foarte mișto modelat și are posibilitatea, hai să vă arăt, să schimb culorile și așa poți să-l... meciuiești, să-l potrivești cu orice tractor pe care tu vrei să-l folosești la el. Ne ducem aici la subsoilers, îl vedem în dreapta, este fix băiatul ăsta de la Lizard, N4 sau P4, 4,5, doar 10.000 de euro și are 4,5 metri, este decent, necesită 240 de km pe oră și aici vă vorbeam eu că poate fi modificat la culori să se potrivească în câteva schematici, nu foarte multe, dar câteva schematici zic eu că poți să faci din el și uite, deja arată mult mai bine acum. Și poți să-l folosești cu ce tractor dorești, matale. Linkurile sunt în descriere, fraților, și până data viitoare v-am salutat, mai bine. Pa!